țară din acest joc? Și domnul prim-ministru Răzvan Mihalcea. Pentru alegerea mea se vor supăra mulți. La repede! În curând o să facem un birou pentru Banca Mondială și mai avem încă o instituție foarte importantă. Se numește Națiunile Unite. Mă numesc Ciocanu Nina, sunt prim-ministrul țării Antarctica și vorbesc în numele populației mele. Vreau să fac următoarele declarații. Am încheiat un acord comercial cu Emiratele, care am auzit că s-au destrămat între timp, dar cu Ecologistan, care a mai rămas. Deci pentru mine este o mare, mare realizare că am reușit să joc jocul aici în România. 4 zile de negocieri intense, tensiuni multe, conflicte armate deschise, foarte multă energie, foarte multă energie. Am avut 27 de copii care au fost implicați în joc, de fapt o clasă întreagă. Și trebuie să spun că energia lor este debordantă. Dar ce mă bucură foarte tare este că s-au implicat foarte mult, i-a prins foarte tare jocul, sau cel puțin asta era impresia mea. A fost impresia mea astea 4 zile. Și pe lângă faptul că au fost foarte implicați, până la urmă au ajuns să se echilibreze lucrurile și să-și dea seama că atâta vreme cât nu se aliază, nu ajung departe, dar și atunci când se aliază vor reuși să câștige. Toate țările, cum a fost în jocul nostru, trebuie să colaboreze, că în lumea noastră nu te descurci singur niciodată. Cred că mesajul pe care mi-ar plăcea ca acest joc să-l transmită și ce mi-ar plăcea să ia copiii cu ei este că a lupta singur pentru ceva, a milita pentru ceva, orice ar fi asta, este mult în detrimentul unei colaborări. Deci, chestia asta de colaborare, de înțelegere, de empatie, interdependență, adică până la urmă suntem toți un sistem, toți suntem legați de alții, că ne place că nu. La nivel macro și la nivel micro. Și mi-ar plăcea să învețe să colaboreze și să aibă încredere în ei că poate să schimbe ceva. Asta e și important. Eu cred că asta este atul fantastic al generației ăsteia. Jocul mi s-a părut o idee foarte bună pentru a ajuta copiii să înțeleagă mai bine ce se întâmplă în această lume, războaie, alianțe, bugete, prosperitate, greutăți. Foarte interesant. La început mi se părea plictisitor, mai ales fiindcă am primit cea mai săracă țară, dar până la urmă am reușit să mă descurc și să-mi scot țara din pagubă și până și cea mai bogată țară care, după ce a fost exilată, s-a refugiat la noi. Mi s-a părut o experiență unică. A fost foarte frumos să te simți în pielea unui ministru de finanțe. Jocul mi s-a părut foarte creativ, distractiv și a implicat foarte multă gândire în facerea strategiilor pentru a ocupa țările sau a rezolva crizele. O experiență minunată, deoarece poți învăța de la o vârstă mică problemele ce te așteaptă când vei crește și poți vedea că unele sunt chiar foarte dificile și că unele chiar nu au nicio rezolvare. Tocmai s-a descoperit țiței pe o insulă îndepărtată în nord, acoperită de gheață, lângă coasta țării Groentarctica, care are nevoie disperată de veniturile pe care le-ar aduce resursa descoperită pentru a combate ofensiva țării Khalifa. Ecologistan, o țară dedicată ecologiei, e hotărâtă să protejeze ecologia zonei de acolo datorită unei forme de viață microscopice pe care de dispariție și datorită faptului că este atât de aproape de Ecologistan, iar forarea ar putea amenința și mediul înconjurător al țării Ecologistan. Deci conspirația și complotul care l-ați organizat aici nu puteți să legați. Ok? Aveți șansa să vă salvați planeta. Vă uitați la ea cum moare. Vă uitați la ea cum moare. Resursele sunt aici la voi. Resursele sunt aici la voi. Trebuie să gândiți creativ și să le găsiți. În momentul ăsta ce faceți voi, vă săpați unii pe alții. Asta faceți. Trebuie să nu mai avem armată și să
dar Irina, avem 5 miliarde de euro! Avem 5 miliarde! Oricum, Mihai, ce-am vrut alianța militară. Ce consecințe are aceste acțiuni, este întrebarea mea. Cum ajunge Hitler să conducă o Germanie, să facă de război mondial? Uite așa. Alegeri. Am făcut un tratat de sprijin cu Națiunile Unite care ne vor sprijini militar insula. Ultima mea decizie în calitate de prim-ministru, co-prim-ministru al țării Emirates, este să retrag absolut toate trupele, în afară de un soldat și un avion din provincia Ecologistan, pentru pace. Nu mai vreau să mai fac război, așa că retrag absolut toate trupele, mai puțin un soldat, adică 1000 de trupe. Deci less 50-50 sau nu? Orice. Ok, Bogdan Floare! Irina! Și care... Noua noastră țară, Ecologistan! Doamna prim-ministru Ciocan, dumneavoastră, ce aveți de spus? Îl puneți sub acuzare pe... Domnul Mișnescu Bogdan. Rog în picioare, mulțumesc! Care sunt dovezile și probele dumneavoastră? A recunoscut. Și e scrisă... Am scris-o de față cu el, știi? Am scris-o e scrisă după. Contractul e semnat sprijin militar și economic. Militar și contracarieră tot aia, militar, contra voi. Prin acest act, de demisia mea din funcția de viceprim-ministru și de demisia lui domnului Mihaescu din funcția de prim-ministru, ne schimbăm locurile. Cu condiția ca el să învârtă ruleta și să tragă acele cartoane. Mihai Paul, viceprim-ministru țării de Ecologistan și vorbesc în numele poporului meu. Am semnat un acord comercial și militar cu Imperiul Secret, unul de pace cu Antarctica și unul de pace cu California. Care criză au mai rămas? Niciuna. Important este că am salvat planeta până la urmă. Și am câștigat jocul. Asta era ideea. Să ne dovedim că putem. Cei care nu își respectă rolul, cei care fură, ar trebui să ia exemplul nostru și să facă ca în toate țările să fie pace și să nu existe războaie civile sau lovituri de stat. În timp ce în lumea reală mințile nu sunt atât de limpezi. Oamenii vor mai multă putere și așa am fost și eu. Oamenii sunt corupți de putere și de arme, de războaie. Să încerce să rezolve totul pe o cale pașnică. Mult mai bine decât să moară, să se piardă atâtea vieți inutile în războaie. Din câte am înțeles, a început deja un program de descotorosire a armelor, dar multe țări nu sunt de acord cu acest lucru. Să încerce să rezolve problemele pe cale pașnică, nu prin război. Să lasă orgoliile mai departe și să gândească ce e bine pentru țara lor, mai presus decât binele lor. Ar trebui să gândească doar în sensul să fie pace, să nu se lase doborâți ușor sau să se lupte doar pentru pace. Ei nu-i prea interesează de ce se întâmplă, nu intră ei în războaie pentru a lupta pentru țara lor. Ei numai le declară. Să fie atenți la ce fac, să nu facă alegeri greșite. Să fie mai atenți la greșelile pe care le-au făcut strămoșilor ca să nu le repete. Să nu dorească răul celorlalți și să încerce să rezolve, dar fără mită, fără nedreptăți. Primul rând, va trebui să dureze puțin până când noua generație va veni în politică și se va schimba totul, corupția va dispărea, războaiele, însă va mai dura ceva. I-aș sfătui în problemele mai dificile, care pentru ei nu au rezolvare, să ceară sfatul unui copil. Eu cred că eu să schimbe lumea. Deci eu chiar cred că, chiar dacă nu o să fie în poziții de conducere sau de putere,